Laserul dentar reprezintă o tehnologie modernă cu aplicații multiple în stomatologie, dintre care le reamintim pe cele mai importante: curățarea dentinei infectate, tratarea hipersensibilității dentinare, sterilizarea canalelor radiculare, remodelarea gingiei, îndepărtarea hiperplaziilor și a tumorilor benigne și, nu în ultimul rând, poate cea mai cerută de către pacienți, și anume albirea dentară. Laserele dentare au anumite avantaje incontestabile. Anumite operații nu mai au nevoie de anestezie, nu există sângerări în timpul operațiilor chirurgicale, recuperarea este mult mai rapidă, iar durerea și inflamația postoperatorie sunt mult reduse. Sterilizează câmpul operator, reduce disconfortul produs de turbina dentară. În concluzie, vă așteptăm la Centrul de Sănătate Multifuncțional Sfântul Nectarie, unde, în condiții de siguranță maximă, încercăm să vă oferim cele mai moderne și mai bune servicii stomatologice.